Bună tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod cu Spaceman. Astăzi, data trecută am scăpat pe ușă, acum o să scăpăm pe lift. Da, există două modalități. Așa, să scăpăm. Și hai să începem. Mai stăm puțin în baie. Trebuie să ne spălăm pe mâini. Trebuie să ne spălăm pe dinți. Acum. Gata. El e Mario. Zi ceva, Adi. Ce să zic? Suficient. Ușă. Hai să începem. Pentru cine nu știe, Specimen e un joc educativ în care Da, învățăm foarte. să pucim fotbal. Mario, vină puțin. Fai, mi s-a lipit ceva în mână. Îți lipesc eu una imediat. Bă, nu mai mi se lipește nimic în mână. Stai. Mă duc să caut ceva. Îți lipesc cu un FS3 în mână dacă vrei. Mario, ce cheie ai găsit? Dar să ieșim din cameră, oare? Da, Mario, din păcate, nu m-a postat de 11 luni pe un cont de română. Dar pe contul ăla mai gameplay vorbește că e nab. Da, ești tu, poate. Eu sunt mai boss. Da, da, așa. Nu mai ne prostim ca data trecută. Ne dăm cu... Bă, eu te găsi aici. Uai, mi s-a lipit ceva în mână din greșeală. Unde ești? Mario, unde-ți capul? Revin când... Vezi că tu te-auzi? Da, gata, așa, am revenit, am pus puțin pe pauză că m-am bucurat că dădu gol Di Maria. Oameni buni. M-a omorât. Foarte nab. Mă, ce m-am speriat. Deci, Chiar te omoră, mă. da, Face, nu mai vorbesc cu tine. nu știu cum a omorât acolo. Oameni buni, el lipea nab. Bă, iar îl văd, dă-te naibii că-i dau cu cana în cap. Și ăsta micu, că-i viermele. Ăsta. Dacă vrei, putem să plecăm la etaj. Hai, merem. Am shotgun. Fain. Gloanțe de shotgun în jos, la parter. Hai lângă mine. Vezi că e acolo. Astăzi... Nu să pus ca să fug, să te las să te omoare, dar pe mine mă omoră nabul. Da, Mario a murit ca un nab. Bă, dar tu ai deschis ușa de aici. De la birou. Vezi că tot după tine vine. Ba piciorul ăsta. Omoară-l, mă! Bă, dar ce face ăsta micul la mine? Vai, acum vine după mine urâtul. Nu ai, mă, eu nu... Urâtul. Fai, ăsta mere deja. Oameni buni, eu țin cu Argentina, nu știu de voi, dar eu îmi spun că Argentina, că e Messi, nu de alta. Mbappé de năbii, că la oricum e țigan și e chelios. Testoasa ninja e chelioasă. Da, n-am ce să zic. Oameni buni, like și subscribe dacă țineți cu Messi. Și dacă nu, plecați de aici, că nu se merită. Canalul ăsta e Messi. Da. Deja 2-0.
Bă, dar tu nu ești. Ce, Mario? Ăsta birou. Da, mă, da. Eu pot să mă întorc. Tu ai văzut ce am luat? Nu, nici nu vreau să văd ce ai luat, că mă ia greața. Am luat shotgun. Am luat gloanțe de shotgun. Ia să văd. Ăla era camera 1 de-abia. Am 15 din alea. Hai sus. Hai, merg tu. Hai, mă, nu pot să închizi o ușă, ce naibii. Bă, lasă-mă să deschide el, că nu-i leneș. Da, Mario, acum... Bă. Mario? Mă omorâm. Așa să... Ha, nabule, ha. Și pe tine te omorâm. Taci, mă. Da, cred nu o să gătăm azi jocul. Dacă nu-l gătăm, e din vina ta. Că Mario e cam nab. Adică aș văzut ce a Nu l-ai făcut. atras. Da, mă, dai, cu ce? Oare, mai mă și întrebi. Poate mai mor o dată. Unde ești? L-aud. Ah! Îl văd. Mario, dă-i. Rupe-l. M-a lăsat singur. Bine. Da, n-am ce să zic. M-a lăsat singur. Dacă nici nu mai vorbește. Ai murit? Eu nu mai am glanțe. Nu, că l-am înconjurat, am trecut pe lângă el. Mai ai o viață. Dă-mi mie shotgun-ul. Ia-ți-l. E la ușă. Unde la ușă? Oare? Fa, și ăla e la ușă. Ha, ce coasă frumoasă, mâncă curulețul. Ce-ai făcut, Ce Mare? faci, mă, la ușă? Mare, tu ne-ai plecat, mă. Unde am plecat? În țările reci. De ce? Vezi că la vine la tine. Eu unde sunt? La camera 3. Numai atâta zic că la vine după tine. Fă gălăgie la camera 1. Păi ce fac acum? Că eu sunt la camera 1. Știu, mersi. Mare, așteaptă-mă. Eu zic să uitați la videoclipul meu, că e mai fain să vă uitați la mine decât la el care stă la camera 1. Da, Mario, da, nu mai o să filmez în viața mea cu Mario. Nu vrea să mă așteaptă. Să mă aștepte și pe mine. Să mă așteapte. Nu mai joc cu tine. Ia, m-a omorât proiectul, da, mă. Grele ortogramele. Mai am o viață. Revin. Da, am revenit. Încă suntem la... încă suntem la camera 1, că ăsta stă numai la ușă. Nu eu.
Unei? Hai că știu că vine de undeva. Iată-l! Bă, dar nu mă lasă să merg! Da, oameni buni, nu mă lasă să... Minion. Sol. M-a prins la colț. Sol. Muri? Imediat. M-a omorât. Și parcă spuneai că nu te mai omoară, știi? Aoleu. În fine, minciună, oameni buni. Asta e o minciună ce ne-a spus domnul Adi. În sfârșit. M-a lăsat să merg aici, mă. Doamne. Unde ești? Tu ești la subsol. Eu nu găsesc cardul. Da, a ieșit. Eu te-l și pe Adi. Oameni buni, dacă ați văzut cardul să-mi spuneți. Nu-l văzut. Nimeni. Tu nu ești un om bun. De ce? Uite-l. Ai glanțe pe el. Nu mai am. Bă, piciorul bine dacă făcut vălăgie. Unei. Eu la camera 6. Bun, revenim când ajungem undeva. Da. Ce nav ești? Da, e la camera 1. Am stat degeaba aici. Am stat jumătate de oră degeaba. Degeaba din vina lui domnul Adrian. Ba nu. Vine. Mario vine. Uite după tine. Mario, unde ești? Eu, în subsol. Ba nu. M-am ascuns iară într-o cameră. Că la vine. Da, revin când se duce. Da, oameni buni. Da, oameni buni, Mario nu vrea să mă aștepte și pe mine. El e la camera 5. Și eu sunt la camera 2. Oameni buni, cât de mincin nu poate să fie un om. Eu nu sunt la camera 5. E la camera 5, l-am văzut, atâta vă zic. Da, acum mor. Dovadă. Imediat mor, pariu. Eu vreau dovadă, fără minciuneală. Da, el e la camera 5. Dovadă pe videoclipul meu, oameni buni. Uitați-vă să vedeți cum joc eu. Nu vă recomand să vă uitați la Mario. Nici eu la Adi. Mario nu postează videouri faine. Nu, că pe nu poți să joci pe luni. Așa? Hai că am ajuns și eu undeva. Am ajuns și eu la camera 5 după 10.000 de ani. Ai ajuns și mori imediat. Păi da, că am numai o viață. Că m-ai omorât tu de 10.000 de ori. O să te omor. O să te omor, copil cartof. Păi mi-ai omorât. Știi cum? Cum? Ai vrut să mă... Ne Nu-i trebuie vina o mea că cheie. ești nab. Ne trebuie o cheie.
Oameni buni. Mă mușcă... Nu știu cum Eu la camera 6, Nabule. A, și el lui. E la camera 8. Dacă ar fi 8 camere, aș vorbi și eu cu tine. Dar ce vii lângă mine? Pe ce n-am voie? Sărac la conservă ce ești. Ce-ai găsit? A, Ce, vine. acum vrei să furi, ca țăganul. Vine fier. Ce ai? Gay card. Unde ne trebuie ăla? De ce faci gălăgie? Oare? Dacă tu vrei să pierdem, pierdem. Eu văd că te prostești. Pe ce mă uitam și eu? Ești pe naibii. Oameni buni, am 9 săgeți. Eu am mai multe, am 15. Băi, pe naibii. Am două, mă. Am două. Am două. 200 de... Am găsit de ceva. Ce e ăsta? E, gloanțe, am 30 de gloanțe de pistol. Unde-i barosul? Baros. A, nu știu. Păi nu l-ai găsit pe ei. Aș fi întrebat dacă l-am găsit. Păi atunci unde-i? Hai să-l căutăm. Și mai ce mai... Dacă nu te-ai prostit, Dar ce mai ne trebuie după aia? barosul și ceva de lumină. A, firele alea. Și firele alea, da. Trebuie să mănem la camera 1 pentru fire. Revenim când găsim barosul. Da, am revenit, n-am găsit barosul. N-am găsit barosul și ne-am speriat. Am găsit un monstru. Am găsit un monstru, oameni buni. Da. Dacă vreți să-l vedeți, dați un like. Și dacă vreți să vedeți pe canalul lui Mario, dați subscribe. Îți dau cu cana în cap. Mario, unde ești? Da, iară face Mario. Iară face Mario glume, n-am ce să zic. Te mândră camera 5. Și... Ba, vine Mostiu! Ah! Nu mă bine, rămân eu singur. Da, Mario, o să asculte bine. Rămas acolo! Dacă ne gălăgie, vine către camera 1, nabule. Fă gălăgie la camera ta. Eu la camera 3. Nu fac gălăgie la cap. Trebuie să mă uit pe camere, că nu știu când vine urâtul. E la camera 4. Păi da, și că tu ne crezi că îs. Camera 3. Știu unde îs. Unde îs 3 birouri. Așa, cu ăsta spart. Da, revin că mă omoară most. Suntem niște nabi totali. Da, am găsit barosul. Like și subscribe. Și ăla vine după mine.
bat. Vezi că l-aduc la camera 5. Adu-l. Uite-te pe camera 3. Ce prost o fi pe la camera 3. Vezi că vine și ăla. Ăla e la camera 5. Am timp să fug. Adică la camera 5 dacă e. Da, l-am văzut la camera 5, deci eu zic să fugi. Uite, la camera 5, uită-te. Te cred. Uită-te, mă, pe camera 5, promit. Acum vine după mine. Așa trebuie, nabule. Mai bine nu mă mișcam. Și acum vine. Bine că te-ai mișcat, apreciez. Ia cu smurt. Da, revin când mă găsește monstru și mă omoară. Oameni buni, noi am ratat să căutăm în camere. Că ne trebuie să deschidem ușa asta și noi doi nu ne-am gândit că trebuie. Eu m-am gândit, și nu te-ai gândit, poate. Da, mă, da. Revenim când găsim și cheia. La, nu și la mulți ani. Da, mă, da. Da, nu o să terminăm astăzi jocul. Nu putem, din păcate. Am ratat ceva. O să facem partea a doua. Acum ne prostim, nu avem ce să facem. Sau mai vedem. Mă zic ceva. Nu era scaunul. Da, să vă abonați la... Bă, cum te cheamă pe YouTube? Că uite-ai. Pui link-ul în descriere. Nu mai știu cum te cheamă. Ne Mario Drop 365. Ne Mario? Dar se va schimba numele, că e cam lung numele. Și ce nume o să ai? Ce nume o să ai? Nu știu. Bine. Mario! Mario! Din păcate n-am terminat jocul, ne vedem data viitoare, pa, o să facem partea a doua mâine pe la Mario, zi pe la cât? De la 4 dimineața. Pe la 4 dimineața, cum zice Mario, deci, ciao!